dragii mei! Stați un pic. Bună, dragii mei! Astăzi am revenit cu un nou vlog pe canalul meu de YouTube. Am revenit acum... Stați un pic! Să-și revină. Așa. Am revenit după 4 luni și m-am gândit să fac vlog. În fine. Așa. Bun, deci cum am zis, o să vă zic problema în care nu mai am făcut vlog de 4 luni. De mai multe ori mi s-a întâmplat, când îl scoteam de la încărcat, mereu avea 100%, dar după o secundă avea 1%. Nu știu ce se întâmpla și m-am gândit să-mi iau un alt telefon și problema este că nu mai am făcut vlog. Mama într-o zi a luat telefonul, l-a băgat la încărcat, la un încărcător de iPhone și s-a făcut. Încă este reparat. Și m-am gândit astăzi să fac un nou vlog, dar nu încep acest vlog cu o problemă mică de telefon, să zicem. Am zis că dacă toți sunt în clasa a 5-a, bine, aproape sunt în a 5-a, sunt în a 4-a și am gândit să vă arăt ce am primit eu de Crăciun. Acum, în fine. Bun, în decembrie l-am primit. Bine, am primit mai multe cărți. Am să bine telefonul ăsta. Am vocea răgușită. Nu, bine. Și am mai primit încă niște cărți. Bine, le-am primit pentru clasa 5-a, că trebuie să învățăm să scriem pe caiete studențești. Bine, eu am un caiet de română care e studențesc. Gata. Deci, mai am primit și acest caiet. Bine, l-am primit acum 2 ani. Nu 2 ani, acum un an, în 2023 sau 2022, ceva de genul. Și Spion de Terra. Și nu am terminat această carte. Nu, pur și simplu. Deci vreau să vă arăt ce e în acest caiet. Puneți, dacă vă uitați la acest videoclip, puneți pauză și vedeți dacă vi se mișcă. Puneți pauza doar. Pauză. Și mie mi se pare că se mișcă. Wow. Da, măi, în fine. Și mai e multe de astea. Ador astea în care se mișcă. Doamne, deci cade mereu telefonul ăsta. Mai vă arăt. Să vă arăt și pozica mea de când eram eu micuță. Deci asta sunt eu de când eram mică. Tare. Uitați-mă. Ăștia sunt colegii, stați să nu vi arăt. Uitați. Asta sunt eu de când eram mică. În fine. Nu. Chiar nu. E colegii mei de grădiniță. Nici vi arăt. Nu vi arăt. În fine. Stați un pic. Am primit 2 caiete de matematică studențești, 2 caiete de română studențești. Cât o fi ceasul, ia să văd.
Mai am încă o poză de când eram eu mică. În fine. Așa. Uitați. E mai complicat. Sunt eu de când eram mică. M-am îmbrăcat în Elsa. Vedeți? Bun, stați să mai vă arăt ceva. Când eram eu mică. Uitați. Deci am două cărți când... mai am una mare, stați. Mai am una mare, dar nu vă arăt, Nu e pur și simplu. Bun. În fine, o să postez acest videoclip. Nu mai știu pentru ce vlog. Nu știu pentru ce să mai fie. Haul Shein n-am cum să-l fac acum pentru că le-am luat hainele de pe Shein, le-am luat acum 3 săptămâni și le-am luat pe mine deja. În fine. Și na. Asta e tot de pe Shein. Uitați. Asta. Oare să vă arăt? În fine. Nu, o să revenim cu un vlog în care sunt toate. Da, toate. V-am arătat-o doar pe asta. Uitați, stați un pic. Uitați. Vedeți? Așa. Ce vreau să zic? În fine. Revin, stați un pic. Un pic. Nu știu ce să vă arăt. Chiar nu mai știu ce să vă arăt. Cam atât a fost vlogul. În fine. Și poate mâine, că mâine sunt acasă pentru că am o problemă. Problemă pe care am eu. Și nu o să vin la școală mâine. Și poate mâine sau poi mâine, nu știu dacă am timp. Poate mâine, dacă am timp, o să vă fac haul Shein. Poate, nu știu. Dar încerc să văd dacă pot. Dacă nu, nu știu. Dar o să fac haul Shein dacă dați un mare like. Da. Bine. Deci după cât am lipsit, am văzut că am 5 abonați. În fine, și vreau să dați un mare like. Atâta vreau eu, asta e dorința mea, să-mi dați un mare like. Și să vă abonați. Cam atât a fost vlogul acesta. Nu uitați să vă abonați la acest canal. Vă rog, nu vă oblig. Dacă vreți, dacă nu. Să dați un mare like și să apăsați clopoțelul. V-am pupat! Pa! O seară plăcută și la dumneavoastră. La revedere!